Dumnezeu să binecuvinteze. Mă bucur să fiu cu voi în această dimineață. Și dacă doriți să ne ridicăm, vreau să citesc un text în Evanghelia lui Ioan, un verset pentru a începe. Mă voi ruga și cer ajutorul lui Dumnezeu pentru aceste momente. Deci Ioan 16, versetul 24. Ioan 16, versetul 24. Citesc. Până acum nu ați cerut nimic în numele meu. Cereți și veți capăta, pentru că bucuria voastră să fie deplină. Citesc din nou, Ioan 16 cu 24. Până acum n-ați cerut nimic în numele meu, cereți și veți capăta, pentru că bucuria voastră să fie deplină. Amin. Să ne rugăm. Tată Ceresc, mulțumesc pentru această dimineață, pentru că ne vorbești de lucradul Tău în viețile noastre și cât de mult avem nevoie de bucurie, cât de mult avem nevoie de pace în zilele care le trăim. Te rog, mai departe, în această dimineață, vorbește-ne, ajută-mă, dăm cuvinte potrivite pentru a binecuvânta, pentru a zidi, pentru a încuraja pe frații mei și mă rog, într-adevăr, să mai departe să primim bucuria Ta, pacea Ta, căci avem nevoie. Amin. Amin. Dumnezeu să binecuvânteze. Luați loc. Mulțumesc lui Dumnezeu că pot să fiu aici, în casa lui Dumnezeu, casa de rugăciune, unde oamenii îl caută pe Dumnezeu, unde cuvântul lui Dumnezeu este predicat. Este o mare binecuvântare și de multe ori, din păcate, noi trebuie să pierdem anumite lucruri, să ne dăm seama cât de prețios erau. Sper că prețuiești această biserică, prețuiești faptul că cuvântul lui Dumnezeu este deschis, cuvântul lui Dumnezeu este predicat. Noi, ca și oamenii, când un lucru devine obișnuit, ajungem uneori să uităm valoarea acestui lucru. Nu voi uita această întâmplare și de multe ori o spun. Când eram în Franța, un pastor din biserica s-a dus în Camerun pentru a predica cuvântul lui Dumnezeu, dar apoi a fost și invitat să se ducă într-o zonă mai retrasă, să zic la țară, cum aș zice. Și când a ajuns acolo, bineînțeles, biserica nu era o clădire, erau niște bănci, erau în aer liber, în fine. Și cel care îl traducea, că era omul de legătură acolo, îi spune, vezi pe aceste două femei, și erau femei în vârstă, da? Nu aveau 20 de ani sau 30. Zice, vezi aceste femei? Zice, da. Și omul îi spune, au mers 2 zile pe jos ca să ajungă aici. Și zice, am început să plâng. 2 zile pe jos. Doar să ajungă acolo, pentru că au auzit astăzi nu e soare, stau în pat. Nu, trebuie să prețuim ce Dumnezeu ne dă. Mulțumesc lui Dumnezeu că mai departe se predică cuvântul lui Dumnezeu în acest loc. Bucuria. Asta este o temă care îmi face, cum să zic, mă simt foarte atins de acest subiect. Deși nu să vorbesc foarte mult de bucurie, dar în Ioan 16, Domnul Iisus spune, până acum n-ați cerut nimic în numele meu, cereți și veți capăta, pentru că bucuria voastră să fie deplină. Și mulțumesc lui Dumnezeu pentru ce a spus fratele Ieremia. Creștinismul a fost prezentat ca o religie a tristeței. Dacă ești creștin, înseamnă că trebuie să fii triști. Trebuie să fii fără bucurii. Evlavia este, eu sunt un vierm, mă chinui, sunt un vierm, vai de noi. Așteptăm cândva o să ajungem în cer,
atunci o să fie bine. Este adevărat că Domnul Iisus a zis, în lume veți avea necazul. Este adevărat că ne-a spus că vom avea tribulație, dar tot același Iisus zice, eu vreau că bucuria voastră să fie deplină. Deplină. Deci creștinismul nu este o religie a tristeței. Este o religie a bucuriei și cred că este important să redescoperim asta. Pentru că foarte rar văd creștini bucuros. Cum am auzit și mai devreme, nu vorbesc de bucurie care o ai pentru că bucuria care au și cei din lume. Nu despre asta vorbesc. Că așa și cei din lume au anumite bucurii când, nu știu, se duc să vadă echipa lor care joacă sau nu știu, și ei au anumite. Dar nu despre bucuria asta. Când zic, e foarte rar să văd un copil al lui Dumnezeu bucuros, nu de bucurile care au și cei din lume vorbesc. Dar vorbesc de bucurie care vine din Duhul Sfânt. O bucurie care nu depinde de ceea ce se întâmplă în jurul tău. Foarte rar văd asta începând la mine. Acum 2 luni, sau nu era 2 luni, deja mai mult, dar în luna aprilie anul acesta, Dumnezeu m-a rugat, vreau să mă duc în Congo și zic, Doamne, vreau să mă duc. Ok, vrei să te duci, roagă-te, cere și vi se va da. Deși nu credeam că o să pot să merg, dar m-am rugat și Dumnezeu a deschis ușile. Și m-am dus în Congo, în țara de unde sunt. Și când am mers acolo, m-am bucurat, am făcut o surpriză la mama mea. N-am înțeles, am fost una cu sora mea să facem o surpriză la mama mea. Eu stau în România, ea stă în Franța. Și am zis, mergem în Congo și nu-i spunem lui mamei. Se va trezi cu noi la poartă. Și apoi sora mea îmi spune când se apropia ziua, zice, dar e sigur, totuși, hai să-i spunem, dacă face o criză. Zic, nu o să facă criză, stai liniștit. Hai să-i facem surpriza aceasta. Și am mers, am sunat la poartă, de fapt am strigat la poartă, a venit fratele meu și el când a văzut, a zis, fratele meu mai mic, a fost surprins, dar n-a zis nimic și am zis, acum cheamă pe mama și el. Ea a țipat când n-a văzut. De fapt m-a văzut mai întâi pe mine, a țipat, m-a îmbrățișat și am zis, ok, nu s-a terminat, uite cine este aici. Și era sora mama mea. Taximetriști care ne-au dus de la aeroport acasă, când l-am zis ce urmam să facem, au zis același lucru, au zis, dar au zis, nu, noi vrem să stăm să vedem ce se întâmplă, că dacă cade putem să vă ducem la urgență. S-au bucurat și mulțumesc pe Dumnezeu, s-a bucurat foarte mult. O surpriză, ceva care nu putea să se aștepte. S-a bucurat. Dar îi mulțumesc pe Dumnezeu că i-am făcut această bucurie. Dar eu am fost bucuros că am reușit surpriză. Că nu a căzut, a rămas în picioare. Dar am trăit, asta era o bucurie umană. Nu e greșită, dar era umană. Pentru că după am trăit o bucurie, când am trăit-o, am avut impresie că până la moment de față, până atunci, am avut impresie că eram mort. Când am trăit această bucurie, am zis, dacă tu până acum nu ai trăit această bucurie, până acum e ca și cum ai fost mort. Până acum e ca și cum trăiai, dar nu trăiai. În ce context am avut această bucurie? Am mers la o biserică acolo, o biserică locală, unde merge fratele meu mai mic. Și au anunțat, sâmbătă mergem la evangelizare. Mergem să spunem despre Domnul Iisus.
Și am zis la fratele meu, ok, pot să vin? Mi-a zis, da, pot să vin. M-am dus. Sâmbătă m-am dus. În primul rând, când am... Bine, ei sunt mai mulți așa ca număr. Dar ce m-a uimit este că am fost aproape 200 care am ieșit la evangelizare. Cu mai multe microbuze, fiecare se ducea la un colț, la un carrefour din oraș. Mi s-a dat un tricou unde scria în spate Iisus iubește Congo sau Congo pentru Iisus, ceva de genul ăsta. Și l-am purtat. Bine că pierduse un kilogram, altfel nu aș fi intrat în el. Dar în fine, când m-am dus, când am ieșit pe stradă și cu fraze de la biserică, și m-am oprit și am vorbit cu o persoană, eram cu fratele meu mai mic. Aveam discuția asta, eu ziceam, ok, tu o să vorbești. El zice, nu, tu o să vorbești. Zic, nu, eu sunt ca un invitat aici, tu să vorbești. El zice, nu, eu vreau să văd cum tu prezinti Evanghelia, tu să vorbești. Zic, ok, o să vorbesc eu. Și m-am oprit, am vorbit cu câteva persoane de Domnul Iisus și acolo am avut o bucurie extremă. Bucuria mea eram pe stradă, vorbeam de Iisus și vedeam pe ceilalți frați, îl prezentam pe Iisus la oamenii. Această viziune, am avut impresia că am înviat. Am simțit o bucurie care nu pot să o descriu. Deși poate 2 săptămâni mai devreme am avut o bucurie, ne-a ieșit surpriza, dar nu se compară cu bucuria care am simțit atunci. Asta este bucuria Duhului Sfânt. Dar această bucurie care o putem experimenta sau chiar pace prin Duhul Sfânt nu vine spontan așa. Chiar și pacea. Avem o responsabilitate. Nu vă îngrijorați de nimic, dar în orice aduceți la cunoștința lui Dumnezeu și pacea lui Dumnezeu. Deci avem o responsabilitate. Domnul Iisus, în textul care l-am citit, zice, până acum nu ați cerut nimic în numele meu, cereți și veți căpăta, pentru că bucuria voastră să fie deplină. Cu alte cuvinte, Domnul Iisus nu zice, nu vreau doar să fiți bucuros, vreau că bucuria să fie deplină. Dar voi trebuie să cereți. Nu se întâmplă automat. Nu se întâmplă spontan. Și pentru mine, această experiență a fost ca o descoperire pentru mine, deși nu mă cunosc neapărat să fiu o persoană tristă. Dar această experiență mi-a arătat, dar tu nu prea ai experimentat astfel de bucurie sau a trecut mult timp de când nu ai mai experimentat. Nu am zice că nu am experimentat, dar a trecut mult timp, ani de zile nu ai mai experimentat o astfel de bucurie cerească. Ce se întâmplă cu tine? Și eu am fost vinovat și am zis, trebuie să redescoper faptul că Dumnezeu vrea să experimentăm bucurie. Și nu bucurie omenească. Pentru că atunci când experimentezi o bucurie cerească, bucurie de la Duhul Sfânt, și se spune, de exemplu în cazul meu, și după am mai mers, mi se spune, hai la evangelizare. Și tu, de exemplu, îmi spui, hai să ne plimbăm în parc. Este clar unde o să mă duc. Pentru că parcul tău sau celelalte divertismente care există, știu că nu o să-mi aducă bucurie care o am acolo. Până acum nu ați cerut nimic în numele meu. Cereți și veți capăta, pentru că bucuria voastră să fie deplină. Dumnezeu, Domnul Iisus, deși El știe că pe pământul ăsta oamenii întorc spatele lui Dumnezeu, pe pământul ăsta avem necazuri, pe pământ. El știe toate lucrurile astea. Și totul zice, chiar și în contextul ăsta, eu vreau că bucuria voastră să fie deplină. Dar voi trebuie să învățați să cereți.
și nu să cereți oricum, să cereți în numele meu. Să cereți în numele meu. Și despre asta vreau să împărtășesc câteva gânduri. Ce înseamnă a cere în numele lui Iisus? Pentru că Domnul Iisus aici ne arată că a cere nu trebuie doar să fim ucenici sau să credem în El, pentru că aici ucenici credeau în Iisus, adică credeau, au lăsat totul și l-au urmărit. Erau, ca să zic așa, creștini autentic, da? Și totuși, Domnul Iisus le spune, ca bucuria voastră să fie deplină, voi trebuie să cereți în numele meu. Cu alte cuvinte, lucrurile nu o să se întâmplă doar pentru că sunteți ucenicii mei. Există lucruri care va trebui să le cereți ca să le capătați și bucuria voastră să fie deplină. Îți dau un exemplu. Tu te-ai întors la Dumnezeu, dar în familia ta sunt unii care nu s-au întors încă la Dumnezeu. Fie că sunt părinți, fie că sunt copii. Poți să ai o bucurie deplină. Poți să te bucuri într-adevăr. Dar undeva, dacă îți pasă de ei, gândește-te dacă te rogi pentru ei și ei în sfârșit, după nu știu cât timp, în sfârșit, se întoarce, nu știu, tatăl tău, sau mama ta, sau fiul tău, sau fiica ta se întoarce. Îți dai seama ce bucurie o să ai? O bucurie deplină. Și nu numai tu o să ai această bucurie, cerul va împărtăși bucuria ta. Pentru că Biblia spune, Domnul Iisus spune, pentru un păcătos care se pocăiește, este bucurie în cer. Între îngerii lui Dumnezeu. Este bucurie în cer. Nu vei fi singur, dar oamenii nu se întorc la Dumnezeu doar așa. Nu doar pentru că sunt biserici și oamenii se întorc la Dumnezeu, nu. Noi trebuie să ne rugăm. Noi trebuie să cerem mântuirea lor. Noi trebuie să cerem cercetarea lor. Asta este doar un exemplu printre multe alte bucurii care putem să le avem prin Duhul Sfânt, dar care nu se produc pentru că noi nu cerem. Și mai important, nu cerem în numele lui Iisus. Cu alte cuvinte, unele situații din viața noastră sunt care ne aduc tristețe, sunt acolo și continuă să fie acolo și nu există rezolvare pentru că nu cerem și nu cerem în numele lui Iisus. În Ioan, capitolul 15, dacă mă duc doar un capitol înainte, să ne gândim ce înseamnă a cere în numele lui Iisus, la ce se referă. În Ioan 15, versetul 7, Domnul Iisus spune așa: dacă rămâneți în mine și dacă rămân în voi cuvintele mele, cereți orice veți vrea și vi se va da. Dacă rămâneți în mine și cuvintele mele rămân în voi. Nu putem cere în numele lui Iisus dacă cuvintele lui Iisus nu rămân în noi. Nu putem cere în numele lui Iisus dacă nu știm ce a zis Iisus. Dacă nu știm care sunt cuvintele lui Iisus. Dacă nu știm care este voia Domnului nostru Iisus. Nu putem cere în numele Lui. Nu putem rămâne în El dacă nu cunoaștem cuvintele Lui. Dar nu numai să le cunoaștem, că de cunoscut, cred că când ai stat deja ceva timp în biserică, cam cunoaștem cuvintele Lui. Dar nu doar să le cunoaștem, ci să rămână în noi. Când cuvintele Lui rămân în noi și noi rămânem în El, atunci cred că putem cere și vom primi, pentru că vom putea cere în numele Lui. Este un text care îmi place mult, este în Roman. În Roman 13, versetul 14, Biblia spune: îmbrăcați-vă în Domnul Iisus Hristos și nu purtați grijă de firea pământească,
pentru să-i treziți poftele. Îmbrăcați-vă cu Domnul Iisus Hristos. Dacă El spune să ne îmbrăcăm, înseamnă că este o decizie. Să ne îmbrăcăm cu Hristos. Sau putem alege să nu ne îmbrăcăm cu Hristos. A cere numele Lui Iisus Hristos înseamnă, pentru că cuvintele Lui sunt în noi și rămânem în El, ne îmbrăcăm cu Hristos. Ne îmbrăcăm cu Hristos. Și o să spui, dar cum să ne îmbrăcăm cu Hristos? Pe în Scriptură, haina simbolizează și faptele. Nu o să mă mai duc să citesc fiecare text. În Apocalipsa se spune, inul fin și subțire reprezintă faptele sfinților. Deci a se îmbrăca cu Iisus Hristos ne vorbește faptele Lui, modul Lui de a trăi, să fie și modul nostru de a trăi. Gândurile Lui să fie și gândurile noastre. Dar asta este o decizie. Știți de ce? Erau vreo 200 și eu am fost umit, zic, wow, 200 de persoane care ies la evangelizare. N-am mai văzut așa ceva. Fratele meu zice, nu, stai liniștit. Când suntem cei mai mulți, suntem 1000. Asta ai ajuns când suntem un pic, la momentul un pic slab. Zic, când vă sunteți slab, sunteți captar pentru mine. Da? Dar știți de ce au ieșit așa? Pentru că au zis, vrem să adoptăm stilul de viață al lui Iisus Hristos. Erau din toate categorii. Dar au înțeles, dacă Domnul Iisus se ducea și Domnul Iisus ne-a trimis, dacă noi vrem să ne îmbrăcăm cu El, trebuie să mergem și noi să facem. Era așa frumos. Dar este o hotărâre, să ne îmbrăcăm cu Hristos. Când noi ne îmbrăcăm cu Hristos, ce vom cere, vom primi. Și este o întâmplare în cartea Genezei care am văzut-o altfel într-o zi când o citam. Știți când Iacov în Geneza 27 se duce pentru a fura, bine, nu găsesc alt cuvinte, se duce pentru a lua, a fura, cum vrei tu, binecuvântarea care de fapt Esau i-a vândut-o, deci nu a furat. Dacă el a vândut pentru niște linte, nu știu ce mai avea acolo. Dar în fine, Iacov se duce și când, în Geneza 27, versetul 18, el a venit la tatăl său, adică Iacov. Tată, iată-mă, a zis Isaac. Cine ești tu, fiule? Iacov a răspuns tatălui său. Deci este Iacov, da? Dar el răspunde tatălui său. Eu sunt Esau, fiul tău cel mare, am făcut ce mi-ai spus. Scoală-te, rog, te șezi de mănâncă de vânatul meu pentru să mă binecuvinteze sufletul tău. Isaac a zis fiului său, cum l-ai găsit, fiule? Și Iacov a răspuns, Domnul Dumnezeul tău mi l-a scos înainte. Isaac a zis lui Iacov, apropie-te, dar să te pipăi, fiule, ca să știu dacă ești cu adevărat fiul meu Esau sau nu. Iacov s-a apropiat de tatăl său, Isaac, care l-a pipăit și a zis, glasul este glasul lui Iacov, dar mâinile sunt mâinile lui Esau. Și știți de ce el avea, Iacov, când a fost pipăit, tatăl a avut impresie că era Esau. Pe aflăm asta la versetul 15, Biblia zice, în urma Rebecca a luat hainele cele bune ale lui Esau, fiul ei cel mare, din nou se precizează asta, fiul ei cel mare, care se găsea acasă și l-a pus pe Iacov, fiul cel mai tânăr. Și când, deci, fiul se duce să ia binecuvântarea, cel din-tâi născut, dar nu este el. Și tata spune, vocea este a lui Iacov. Dar când mă ating de tine, ești fiul meu cel mare, Esau. Și i-a dat binecuvântare. Când noi ne îmbrăcăm cu Iisus,
Dumnezeu zice, vocea este a lui Glenn, dar când ating îmbrăcăminte, e Iisus. Primești răspunsul. Când te îmbraci cu Iisus, asta se întâmplă. De aceea Domnul Iisus zice, cereți în numele meu, cereți fiind îmbrăcat cu faptele mele. Și Dumnezeu va răspunde. Pentru că Dumnezeu nu să se uite la tine, chiar dacă îți cunoaște vocea Dragoș, chiar dacă îți cunoaște vocea Cami, dar se uite la hainele. Cu ce ești îmbrăcat? Dacă ești îmbrăcat ca Iisus, eu de fapt pe Iisus îl ascult acum. Nu tu ca și persoană. Vocea este vocea lui Iacov, dar hainele sunt hainele fiului cel mare. Știți că Domnul Iisus este numit cel de întâi născut, fratele mai mare printre mai multe frați. Dar Dumnezeu nu așteaptă noi să venim, noi frații lui mai mici, îmbrăcat, eram să zic cu blugi rupt. Nu vreau să super. Îmbrăcat cu stilul nostru, nu. Îmbrăcați cu faptele lui Iisus. De multe ori ne rugăm, zicem, Doamne, îți cerem în numele lui Iisus, nu se întâmplă nimic. De ce? Îmbrăcămintea noastră nu este corespunzătoare. Bine, poți să o iei și la propriu și la figurat. Depinde cum vrei. Dumnezeu mereu are mai mult pentru noi decât ceea ce trăim. Îi spune la ucenici, da, aveți deja bucurii, ați trăit anumite bucurii, dar vreau să experimentați mai mult. Da, când v-am trimis ca să duceți cuvântul meu, v-ați întors bucuros că chiar și dragi sunt supuși în numele meu. Foarte bine, dar există o altă bucurie care vreau să o trăiți. Vreau că bucuria voastră să fie deplină. Ați experimentat anumite bucurii foarte bine, dar am mai mult pentru voi. Și Domnul Iisus are mai mult pentru mine, pentru tine. Întrebarea este, cerem și învățăm să cerem în numele Lui? Ne-am hotărât să ne îmbrăcăm cu Hristos. Sunt multe aspecte cum putem să ne îmbrăcăm cu Hristos, dar vreau să am atins deja unul. A fi martori în lume. Un alt care vreau să-l ating repede este oare luăm gândul lui Hristos? De multe ori întâlnesc când vorbesc de Domnul Iisus, aici mă refer la copiii lui Dumnezeu, întâlnesc răspunsul sau atitudinea asta. Da, dar asta era Iisus. Era Fiul lui Dumnezeu. Dar tu cine ești? Fiul diavolului. Ori ești copilul lui Dumnezeu sau nu? Dacă ești copilul lui Dumnezeu, ai același tată ca Iisus. Mă duc la Dumnezeul meu, la Dumnezeul vostru, la Tatăl meu, la Tatăl vostru. Să încetăm să zicem, pe asta era Iisus. Noi nu putem trăi așa în ascultare. Noi, carnea este neputincioasă, dar Duhul e plin de viață. Da, dar Domnul Iisus ne-a dat rezolvarea. A zis, rugați-vă. Găsim multe scuze. Asta era Iisus. Dar care este scopul? Ce zice Scriptura? Dumnezeu care vrea să ducă mai mulți fii la slavă. Care este scopul bisericii? A dat pe unii pe apostol, învățător, doctor, pastor. Pentru ce? Zidirea bisericii, că toți să ajungem la statura de om mare. Nu zice că doar pastor, că doar preoți, că doar diacon să ajungă la statura de... Toți! Acolo scrie în Efezeni. Du-te Efezeni 4, cred, și pune versetul 11. Dar s-a prezentat uneori biserica ca în două părți. Unii sunt lucrători, sunt în fața, alții sunt spectatori. Asta este o iluzie. Asta nu este creștinismul autentic. Pentru că cei care, hai să zic, sunt în fața lucrători, scopul lor este să zidească pe ceilalți și toți suntem lucrători. Fiecare la ce l-a chemat Dumnezeu. Nu că unii să fie lucrători și ceilalți spectatori. Ai predicat bine, nota 9,
N-ai cântat bine, notre patru, spectator. Nu, Dumnezeu nu ne vrea spectator. Toți ne vrea lucrător pentru împărăție. Pe Biblia spune, ne voi toți înfățișa înaintea scaunului de judecată a lui Hristos pentru a ne primi răsplata. Și Biblia zice, dacă lucrarea cineva rezistă, adică stă tare, va fi încercată prin foc, așa, dacă rezistă după ce este încercat, primești răsplata, dacă nu, nu. Păi dacă, când o să ne prezentăm acolo, îți garantez, dacă Domnul zice, care a fost munca? Pe munca mea a fost să dau note la lucrător. Nu există astfel de lucruri. Dacă o găsești asta în Biblie, să mi arată. Nu există astfel de lucruri. Dar există acest model. În mod conștient sau inconștient funcționăm așa. Cine să viziteze bătrâni? Păi avem diacon să facă ei. Sau avem pastor să facă ei. Cine să se ducă la bolnav? Păi sunt pastor să facă ei. Și ceilalți ce fac? Pe noi lucrăm. Nu mai avem timp pentru altceva. Eu zic nu, am o problemă cu răspunsul ăsta. Pentru că societatea în care trăim, așa cum am auzit mai devreme, divertismentul a crescut foarte mult. Deci oamenii au timp și bani pentru divertisment. Și totuși oamenii din lume au și ei familii, au și ei servicii. Dar cum de găsesc bani și timp pentru divertisment? Pentru că este important pentru ei. Deci nu poți să-mi spui că pentru că ai servici, pentru că ai familie, nu mai poți să faci nimic pentru Domnul. Nu. Dacă e important pentru tine, vei găsi timp. Dar cum am auzit mai devreme, spunea fratele Ieremia, diavolul este un mincinos, este un înșelător. Și înșală pe mulți copii al lui Dumnezeu. Lasă că acum ai servici, lasă acum ai familie, alții acum să muncească pentru Domnul. Lucrarea ta este să te cupi de familia ta. Da, știu că este o lucrare din partea lui Dumnezeu. Dar tu o să te prezinți înaintea lui Dumnezeu să spui, Doamne, lucrarea mea a fost că am avut grijă de familie. Da, trebuia să ai grijă de familia ta. Dar pentru împărăția mea, câte suflete au fost atinse? Să nu ne lăsăm înșelat. Toți trebuie să fim lucrători. Toți trebuie să ne zidim, să creștem până la statura de om mare. Duhul Sfânt despre care studiat, mulțumesc lui Dumnezeu, nu este trimis doar, nu lucrează doar în, hai să zic, pastor, diacon, prezbiter, nu. În fiecare credincios. De ce vine în credincios? Nu să-l facă după chipul și asemănarea lui Hristos. Asta este scopul. Nu altul scop. Și dacă doar prezbiter sau pastor trebuia să fie după asemănarea lui Hristos, Dumnezeu le dădea doar lor Duhul Sfânt. Dar Scriptura mea spune, toți copiii lui Dumnezeu au Duhul lui Dumnezeu. Dar în același timp, Scriptura îmi zice, nu stingeți Duhul, nu întristați Duhul. Deci poate să fie acolo și să fie stins, să fie întristat. Și îți garantez că e trist și întristat dacă tu în mintea ta ai acceptat minciuna asta lui Satana să lucreze celălalt. Eu sunt un simplu creștin. Nu există simplu creștin. Există creștin, punct. În Filipeni, capitolul 2, versetul 5. Sau încep chiar de la versetul 4. Hai să începem de la versetul... Ok, versetul 2. Faceți în bucuria de plină, pentru că vorbește de bucurie și aici. Faceți în bucuria de plină și să aveți o simțire, o dragoste, un suflet și un gând. Nu faceți nimic din dur de ceartă sau din slavă de ceartă, ci în smerenie fiecare să privească pe altul mai presus de el însuși. Fiecare din voi să se uite nu la foloasele lui, ci la foloasele altora. Să aveți în voi gândul acesta care era și în Hristos Iisus. Să aveți în voi gândul care era în Iisus Hristos. Și cred că îmbrăcare cu Iisus Hristos începe cu asta. Vreau, Doamne, prin Duhul Tău să mă ajut să am gândul lui Hristos.
Dar mulți creștini nu au gândul lui Hristos. Că Satan le-a spus, nu, Hristos asta era un om deosebit, era Fiul lui Dumnezeu, tu ești un păcătos, dar trebuie să spui, da, sunt un păcătos iertat și Duhul lui Dumnezeu este în mine ca să semăn cu Hristos. Dar mulți copii al lui Dumnezeu au luat minciuna lui Satan și nu au gândul lui Hristos. Au gândul, Iisus m-a mântuit, aștept într-o zi când o să mor, să nu mă duc în iad, să mă duc în cer. Asta e viața lor creștină. Asta e gândul lor, să nu mă duc în iad, o să mă duc în cer. Se limitează acolo. Nu. Biblia zice să aveți în voi gândul lui Hristos. Și gândul lui Hristos care a fost, Tată, voia ta. Ce vrei tu, Tată? Care este voia ta? Gândul lui Hristos a fost și la cina s-a citit, El s-a rugat pentru cei vinovați. Gândul lui Hristos a fost să se roage pentru cei păcătoși. De aceea chiar când ucenicii le întreabă de rugăciune, zice, voi când vă rugați, rugați-vă Tatăl, nu meu. Deși e Tatăl tău, zice, când vă rugați, zice, Tatăl nostru. Când cer pâinea ta, zice, pâinea noastră de toate zile. Adică include și pe ceilalți când tu te rogi. Nu te rogi doar pentru tine. Rugăciunea nu este doar pentru tine. Gândul lui Hristos era să nu se gândească mai întâi la foloasele lui. Gândul lui Hristos era să se gândească cum vor fi mântuiți, cum vor fi binecuvântați ceilalți. Dacă noi ne îmbracăm cu gândul acesta, doar cu acest gând, cum pot să binecuvintez alți oameni? Cum o soră poate să fie zidit prin ceea ce o să spun sau prin ceea ce o să fac? Dacă tot ne înarmăm cu acest gând, lucrurile o să fie diferite în biserică. Dar când suntem înarmați de gândul, când venim la biserică, în loc să venim cu gândul, cum voi binecuvânta o soră? Printr-un cuvânt de încurajare. Venim la biserică cu gândul, hai să vedem ce o să mai predice. Hai să vedem ce o să mai cânte, cum o să mai cânte, să văd dacă cântă bine azi. Aici nota era falsă. Pe când vii cu astfel de gând, nu ești îmbrăcat cu Hristos. Și creștini, duminica au ieșit de la închinare. Cum ți s-a părut predica? Cum ți s-a părut? Uneori mi se întâmplă, cum a fost închinare? Zice, pe nu știu. Pe cum, nu ai fost acolo? Ba da, dar eu mă închinam. Nu am fost atent dacă au fost note bune, nu știu. Dumnezeu nu mi-a trimis, nu m-a pus în trupul bisericii să dau note. M-a pus acolo să zidesc. Și fiecare dintre noi la fel. Nu doar cei care sunt în față. Că Biblia spune, trupul bine închegat primește creșterea prin lucrarea fiecare membru. Nu doar cei din față. Dimineața aceasta ai venit la biserică. Cu ce gând ai venit? Ce gând te-a însuflețit? Exact. Bucuria vine, depinde și cu ce ne însuflețește. Dacă vii cu gândul să zidești, dacă vezi o soră tristă și te duci și spui un cuvânt de încurajare și vezi zâmbetul care se desenează pe fața ei, te bucuri. Primești o bucurie. Uite, sora este încurajată. Sora care zicea, nu mai pot, zice, ok, m-ai îmbărbatat, acum merg înainte cu Domnul. Ce bucurie! Dar totul începe cu ce gând suntem înarmați. Gândul lui Hristos sau gândul care mincinosul ne-l pune în cap. A cere numele lui Iisus începe să ne înarmăm cu gândul lui Hristos. Nu foloasele noastre, foloasele celorlalți. Și putem începe să o facem practic prin două lucruri. Începe să-ți pase de ceilalți când te rogi. Cei nemântuiți din familia ta, din blocul tău, din cartierul tău. Pentru că asta e gândul lui Hristos. Să-ți pese de ceilalți. Și pentru că îți pasă de ceilalți și te rogi pentru ei, începe și tu, du-te și vorbește cu unii din ei. Spui, pe nu am curajul, ok. Dacă nu ai curajul, măcar ia un tractat când vei ieși acolo. Aveți multe tractate de evangelizare. Ia unul, pot? Da, pot. Poți să te rogi zic, Doamne, uite, am luat tractatul ăsta, ajută-mă să dau la o persoană, poți? Da, pot. Și la un moment dat,
poți să întinzi la cineva cu care o să discuți. Da, poți. Nu suntem, nu știu în ce țară musulmană. Nu o să vin aici și o să aud, sora cu tare, i s-a tăiat capul că a auzit ce ai spus, a dat tractatul cuiva și s-a tăiat capul. Nu o să aud asta. Că nu suntem într-o țară musulmană. Fă ceva. Să ne îmbracăm cu gândul lui Hristos. Să începem să ne dorim să fim ca El. Și atunci, ce bucurie, ce pace. Când o să vedem suflete mântuit, când o să vedem oameni care se întorc la Dumnezeu, când o să vedem frați care se împacă, ce pace, ce bucurie. Și atunci, când vine duminică, chiar dacă este frig, patul tău zice, mai stai un pic. Dar inima ta spune, nu, mi se bucură inima când mi se spune, mergem la casa Domnului. Pentru că știi că vei găsi frați, surorile tale, e o atmosferă de pace, de bucurie. Abia aștept să ajungi în casa lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne ajute să ne îmbracăm cu Hristos. Amin.